Și acum avem un moment, zic eu, foarte interesant, pe care chiar am ținut neapărat să-l avem în această seară și invit aici pe scenă, dar și în fața scenei, grupuri de copii de la Colegiul Național Decebal pentru a vorbi despre robotică, robotics jazz și Lego jazz. Da? Haideți pe scenă! E o poveste foarte frumoasă. Uite, avem și un robot cu noi. Deja începe să fie frică. Inteligența artificială începe să fie tot mai vizibilă. Doi chiar. Grozav. Ați primit microfon? Nu. Microfon. Ok. Și colegii noștri din față, să aplaudăm. Ei sunt o parte din copiii care fac activități în domeniul roboticii și al Lego-ului, activități pe care le fac, sigur, în afara programei școlare, o fac cu mare pasiune și chiar sunt extraordinari. Bun. Hai să vedem despre ce e vorba. Robotics Jazz. De ce am legat povestea Robotics Jazz? Îți spun acum și poate îmi dai și un răspuns. Se vorbește în ultima vreme foarte mult despre inteligența artificială, că, mă rog, se vor întâmpla lucruri neplăcute, vom rămâne fără locuri de muncă. Chiar muzicienii sunt pe lista celor care se pare că vor rămâne pe locuri de muncă. Aici e de discutat. Eu am altă părere, dar nu contează. Și atunci am zis, bun, tu ce crezi? Bun, inteligența artificială. Sunt, prezintă-te. Da, eu sunt Curtea Eliza, de la Colegiul Național Decebal, elev acum în clasa 12-a. Așa? Și colegii, da. Și acum și colegii. Eu sunt Fodor Taisia, sunt elev în clasa 10 la Colegiul Național Decebal. Hai să ne aplaudăm, că cred că merită. Bună seara, eu sunt Mica Dragoș și sunt în clasa a 12 la Colegiul Național Decebal. Bună seara, mă numesc Armie Andrei și sunt elev acum în clasa 10 la Colegiul Național Decebal. Bună seara, mă numesc Buzdean Bogdan și sunt elev în clasa 7 la Colegiul Național Decebal. Ok, și acum să revenim la răspuns, da? Desigur. Păi, inteligența artificială, după cum ați zis, este un termen tot mai mult auzit în media, pe internet, sunt sigură că știți. Se zice, după cum ați presupus bine, că va lua locuri de muncă, inclusiv în domeniul muzicii. Dar ceea ce nu ne dăm noi seama este că în industria muzicală, inteligența artificială este prezentă de foarte mult timp, destul de mulți ani. Doar gândiți-vă, tot autotune-ul, îmbunătățirea performanțelor vocale sau generarea de muzică, linii melodice, acestea sunt prezente de foarte mult timp, în toate melodiile aproape pe care le auzim astăzi la radio. Dar totuși, jazzul este un alt stil de muzică. Aici vreau să te întreb, era următoarea întrebare. Aici lucrurile se întâmplă pe loc. Creația este în timp ce se cântă, da? Nu se elaborează programe, povești, deci, da, sunt curios. Nu, aici este o total altă poveste, deoarece, după cum ați zis, jazzul este vorba despre improvizație, pornind de la o temă. Noi, oricât de mult am încercat, creând un program, în anumite limite, nu vom putea reda sentimentele pe care le pot reda anumiți oameni, deoarece sentimentele vin în urma anumitor trăiri. Deci rămânem cu locul de muncă. Hai mai departe. Desigur. Ce vreți să spuneți voi mai departe? Deci, așa cum am spus, noi suntem Decebal Tech și Dark Energy de la Colegiul Național Decebal, dar nu cred că sunteți foarte familiarizați cu termenul de FTC, mai ales în România, pentru că nu e o competiție care a apărut de atât de mult timp. Cum să vă spun, FTC sau First Lego League, unde este prietenul nostru Bogdan la Lego, presupune luarea de probleme din industriile mari și minimalizarea lor, să spun așa, astfel încât să le putem rezolva noi, elevi de liceu sau gimnaziu. Treaba noastră e de a construi roboți care în fiecare an primesc alt tip de exerciții și alt set de sarcini pe care trebuie să le îndeplinească și să le facem într-un fel al nostru, cumva, într-un fel unic, într-un fel care să funcționeze și să meargă bine și câteodată merge atât de bine încât luăm locul 1 la națională, cum s-a întâmplat anul trecut. Mulțumim! Am o rugăminte. Puteți să aducem
personajele principale aici, la mijloc și la lumină mai mare, mai multă. Sigur. Ok. Aceștia sunt roboții din sezonul 2022-2023. După multe luni de muncă, am ajuns la aceste variante. După cum puteți vedea, au anumite ghiare pentru a prelua conuri. Ok, mai departe să auzim. Bun, acum un mesaj pentru tinerii din public sau pentru părinții și bunicii care au copii sau nepoți acasă care ar fi interesați de ce a spus colega mea de mai devreme. Să știți că am deschis înscrierile pentru echipa noastră, pentru echipele noastre și ne puteți găsi pe Instagram și pe Facebook pentru înscrieri, dar cel mai important lucru este, în robotică nu e nevoie doar de ingineri, e nevoie de mai multe persoane, pentru că avem și departamente de marketing și, evident, da, avem departamente de mecanică, avem departamente de proiectare 3D, cât și de programare, așa că vă așteptăm în număr cât mai mare și să știți că cu puțin efort și perseverență, cu toții își vor găsi locul și vor putea participa cu noi la competiții și deplasări, atât în țară, în diverse orașe pentru competiții, dar și în alte țări, cum a fost colegul meu și dau acum legătură. Da, în această vară o parte din membrii echipei Dark Energy și membrii echipei Decibel Tech Junior au participat la o tabără în Anglia, în Londra mai exact, unde echipa Dark Energy a luat locul 1 în clasament, fiind la 7 puncte distanță de punctajul maxim, iar echipa Decibel Tech Junior a luat premiul de ambasador cultural. Da. Mai vreți să spuneți ceva sau? Doar dacă există întrebări în public. Bun, chiar am găsit, fără să fie ceva stabilit, în campania de recoltare noi membri, nu? Dacă spun corect. Așa că eu și un moment promo. Felicitări pentru ce fac acești copii minunați. Eu le mulțumesc și numele dumneavoastră și le urăm succes în continuare. Noi vă mulțumim pentru susținere. Ok. Mulțumesc tare mult, mulțumim.